S-au deblocat zeci de posturi la Spitalul Județean de Urgență din Deva. Acestea au fost scoase la concurs după ce guvernul a aprobat angajări în domeniul sănătății și al asistenței sociale. Deficitul de personal este însă mult mai mare la unitatea medicală aflată în subordinea Consiliului Județean. Conducerea Spitalului Județean de Urgență Deva spune că au fost deblocate deocamdată aproape 40 de posturi, dintre care cele mai multe, adică 14, sunt pentru medici. Avem acum scoase la concurs 37 de posturi, chiar acum o să fie în derulare, probabil că luna viitoare, pe sfârșitul martie, se vor finaliza. Mai sunt 14 posturi de medic, care încă nu le-am scos, dar le vom scoate. Oricum, pentru noi este destul de greu, în sensul că RUNOS-ul o să aibă în fiecare zi examen. Și am mai primit ieri o deblocare a 24 de posturi, care vor fi probabil din aprilie încolo, după ce vom termina cu examenul acesta. Vor fi scoase la concurs și 10 posturi de asistente medicale, 5 pentru infirmiere, 3 pentru brancardieri, dar și pentru farmaciști sau personal TESA. Ne-ar fi de folos pe urgență, unde volumul de muncă e mare și în ultimul timp nu am prea găsit medici, că nici rezidenți n-au fost. Urologia, care am scos posturile, cred că de vreo 2 ori și nu am avut medici, dar acum termină de rezidenții sau au terminat rezidenții și sunt specialiști și teoretic ar trebui să vină 2. Mai avem iarăși acut pe terapie intensivă, mă rog, și pe interne, dar aici asta ne ard. Și teoretic am avea medici. Pe partea de posturi de medic, da, aici, oarecum. Dar în rest, asistent, infirmier, brancar și restul nu. Nouă ne-ar fi trebuit 122 de posturi, dintre care ne-au deblocat în prima fază 38 și acum ne-au mai deblocat 24. Ne-ar mai trebui vreo 60 sau spre 70 de posturi. Oricum, ar mai trebui, părerea mea, suplimentat în unele secții, fiindcă normativul de personal care corespundea acum ceva timp, după care și funcționăm, nu mai corespunde la momentul ăsta. Guvernul a aprobat recent deblocarea angajărilor pentru aproape 8.000 de posturi în domeniul sănătății și al asistenței sociale. Ministrul Sănătății, Alexandru Rafila, a anunțat că executivul urmează să mai ia în discuție pe parcursul acestui an deblocarea de posturi în sănătate în funcție de necesar. Reamintim că angajările erau blocate de guvern din vara anului trecut.